Lasă vărule că e mai bine așa. Ce pana mea făceam dacă luam bacul? Muream de foame prin țară. Adevărat, frate. Acelea dăm cu trafaletul 2 luni, mergem în țară, facem o afacere, suntem plini de bani. Da, da. Da, mă, ce râzi? Dar să încercăm și noi să nu mai fim rangă când vine patronul la 5 și poate terminăm azi de vopsicotețul ăla, căci că ne dă afară dacă nu. Ce facem, mă? Păi și cum vrea, mă, să muncim dacă nu bem 2-3 beri și nu fumăm măcar o dată la jumătate de oră? Ai dreptate. Nu-mi fi luat noi bacul, dar nu suntem frare lui să ne rupem spinarea ca sclavi. Și oricum de-aia ne-am adus femeile aici și ea să facă bani când n-avem de muncă, ai uitat? Ai dreptate. Hai, bă, acasă. Ai auzit, fată, ce a făcut băieții noștri? Îl o să se ducă la muncă, să stăm și noi acasă, să duce la păcănele în Castelion și noi ca proastele venim prin magazine la fura ca să le dăm lor bani. Ți se pare corect, Ionelo? Vrei să facem videochat? Nu fai blondo, dar trebuie să furăm mai puțin, dar mai bine. Adică data trecută ai furat 3 șosete și 2 kg și te-au pus spaniolii să dai declarații. Când furi din magazin, nu te duci să-i mulțumești casierului pentru marfa ciordită, înțelegi? Că dacă nu mergem în țară să dăm iar bacul în toamnă. Iară? Cine n-are bacul luat, face bani din videochat. Am belit-o. Dacă nu iau bacul, frate, am belit-o.